Salutare toată lumea, sunt Răzvan, iar acum eu vreau ca să vă arăt vouă. Asta vreau ca să vă arăt, este primul meu slime. Bine, am avut un cadou, numai că unul s-a întărit, că m-am jucat eu cu el și l-am pus acolo, acolo pe pervaz. Și nu, s-a făcut, s-a înghețat. Și al doilea l-am scăpat aici sub mobilă. Și acesta este foarte drăguț, l-am pus într-un vas care se închide hermetic. Se ia foarte ușor. După ce îl iei din vas, e așa un picuț mai, cum să spun așa, se mai lipește, deci uitați-vă, se mai lipește un picuț, după aceea nu mai este. Este foarte drăguț ca să te joci cu el și acum vă voi spune cum l-am făcut. Am făcut din detergent lichid persil, am folosit la verde sau la albastru, care vreți voi. Din tempera galbenă, chiar că seamănă un picuț cu slime-ul ăla neon. Și uitați-vă cum se întinde. Nu se rupe, adică se rupe. Și stați puțin că vreau ca să vă arăt ceva. Uitați-vă că atunci când îi rup seamănă cu ăla care e făcut cu glicerină boraxată sau borax. Și apropo, da, cum ziceam, l-am făcut din detergent lichid persil, verde sau albastru, care vreți, cum vreți voi. Tempera galbenă, 3 lingurițe de apă și am pus într-un bol și am amestecat cu o lingură de lemn. Și, da, și în loc de lipiș lichid am folosit aracet. Vlogul asta n-a fost așa de lung, că n-am ce să postez. Dar nu am stat de școală că sunt picuț răcit. Se poate observa după cum îmi trag nasul. Uitați. Și eu tot nu o să mă opresc și o să continui să mă joc cu el. E foarte drăguț. Și miroase foarte bine, miroase a persil, pentru că am folosit persil. Aș spune că este un slime foarte grozav. Dacă vreți ca să-l faceți, linkul aici sus. Da? Linkul aici sus. O să-l găsiți. Sper. Dacă nu, uit ca să-l pun. Uitați-vă, vedeți că se cam lipește un picuț. Dar după aceea, ca să-l luați, pam pam pam. Pam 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 pam. Pam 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 pam. E foarte distractiv ca să te joci cu el și oferă o senzație foarte plăcută, așa parcă zici că îți bagi mâinile în smoală. Și smoala nu e rea. Smoala e drăguță. Bine, din câte cred eu. N-am văzut niciodată smoală, n-am atins niciodată, da. Ok, cam atât a fost și cu acest vlog random. Vă rog frumos și eu să apăsați butonul de like. Dacă nu sunteți abonați, apăsați pe clopoțelul de sub video. Iar noi ne vedem data viitoare.